mai mulți. Corne. Deci, avem așa o potecă deasupra apei. Da? Și aici avem omul acela și se construiază și o mică potecă. Asta duce la căsuță, la pomul se trece, acolo se vede că sunt prinse cu niște crengi, sunt prinse cu niște corzi, se trece și pe partea cealaltă e potecă care duce la căsuță. Căsuța e la 7-8 minute. Avem aici. Chiar două. Chiar două. Ce avem noi aici? Ce frumos! Ia! Uite, bă, băiatul! Izolată minerală, ca lumea izolată deasupra. Da, bă, tot ce-ți trebuie, bă, ai sobă. Ai pliciuri. Da, masa. Fierăstrăul, chiar dacă poți să fierăstrăul. Fierăstrăul, așa cum era pe vremurile alea. Nu fierăstrăul. Hai de mine, frumos de tot. Nu aici a fost. Mai trebuie ca zi de grătar, uite, zita mai. Ce frumos. Hai. Hai, trec aici, ți-am zis. Și asta, uite,